asta am iubite de toate genurile. Trebuie să mă văd cu Monica, e serioasă, e fată stilată, lucrează la bancă, mereu aranjată, mereu parfumată. Ai zice, puia, e prea cu minte această fată. Mă privește pe sub ochelari, dar are fantezii mai periculoase ca Ferentar. Atunci când vreau ceva fierbinte, țiganca mă așteaptă acasă cu minte. Cu pielea ei bronzată, pure pasiune, vorbește urât, dar face numai lucruri bune. Cu Roxana parcă aș fi licean, vrea să ieșim în parc fără golan. Nu îi pasă de bani, vrea doar declarații, nu vrea doar sex, ea vrea numai relații. Atâtea fete cu stil și sex appeal, pe care s-o mai convin ca telefonul plin. A devenit din ce în ce mai greu, fiindcă eu sunt unul singur, ele se schimbă mereu. Atâtea fete cu stil și sex appeal, pe care s-o mai convin ca telefonul plin. A devenit din ce în ce mai greu, fiindcă eu sunt unul singur, ele se schimbă mereu. Tatone ca puia, pe asta nu știi. Pe bitul lui Carie dă din fund orice tante. Eu prefer pe Cati și Cătălina, vor să le admir, nu-mi dau voie să sting lumina. Fără vorbă, scap de garderobă, privirea mea perversă le aprobă. Am 17 ani, ele peste 18 anișori, și sigur nu le bag la corupere de minor. Se face dimineață și fetele pleacă, realizez cât de bine poate să meargă. Într-o oră trebuie să aranjez salteaua, că vine Andreea să ne bem cafeaua. Deci nu trebuie să mă placi tu, bere, atâta timp cât mă plac ele. Și nici măcar nu vreau a ta părere, că piesa asta nu e pentru tine, e pentru ele. Atâtea fete cu stil și sex appeal, pe care s-o mai convin ca telefonul plin. A devenit din ce în ce mai greu, fiindcă eu sunt unul singur, ele se schimbă mereu. Atâtea fete cu stil și sex appeal, pe care s-o mai convin ca telefonul plin. A devenit din ce în ce mai greu, fiindcă eu sunt unul singur, ele se schimbă mereu. Eu personal o prefer pe Cristina, e nebună rău, îi place viața, nu rutina. Îi plac cluburile, îi place de bandada, îi place anturajul cu albă ca zăpada. Îi plac fetele, nu e geloasă, na, de asta mereu ajung cu ea la menajatura. Fata nu stă la vrăjeală, puțin vino, glumă, două și hai pe cameră iară. Vrem să precizăm că toate personajele din această melodie sunt absolut fictive, cel puțin numele lor. Numele au fost schimbate pentru ca bărbaților să nu-și dea seama. Atâtea fete cu stil și sex appeal, pe care s-o mai convin ca telefonul plin. A devenit din ce în ce mai greu, fiindcă eu sunt unul singur, ele se schimbă mereu. Atâtea fete cu stil și sex appeal, pe care s-o mai convin ca telefonul plin. A devenit din ce în ce mai greu, fiindcă eu sunt unul singur, ele se schimbă mereu. Direct din Râmnicu Vâlcea până București, yo.